salutare! Sunt Cătălin Talent și astăzi am să vă prezint horoscopul pe anul 2024. Ce are să vă prezică unele zodii din viața dumneavoastră și cu ce vă confruntați pe anul 2024. Unele zodii este posibil să fie mai puțin norocoase sau mai mult norocoase. Totul depinde doar de Cătălin Talent să vă spună horoscopul. Dragi români, astăzi am să vă prezint horoscopul. Avem aici 12 horoscoace care 4 zodii din acest horoscop pe anul 2024 le va aduce foarte mulți bani. Și esențialul vieții este să urmăriți horoscopul lui Cătălin Talent. Bună ziua! După cum vedeți, avem aici horoscoapele toate și astăzi am să vă spun horoscopul. Se va introduce luna în Marte și Marte va intra în Venus. Și după cum știți, este o diversiune pentru unele zodii că se răscolesc în amintirile și în traumele concepute pe anii precedenți. Dar nu trebuie să vă schinjuiți și să fiți oameni stăpâniți. De aceea începem cu prima zodie să vedem dacă intră luna în Marte sau Marte în Venus. Rugămintea mea înainte să-i dau drumul, vă rog din toată inima, filmați-vă zodia voastră favorită și puneți-o la voi pe contul de Instagram. Vă mulțumesc! Hai să-i dăm drumul! După cum vedeți, doamnelor și domnilor, avem aici așa un Capricorn. Capricorn. Pe anul 2024, Capricornul se va lovi de multe probleme la început de an. Cum ar fi să plătească taxe, impozite mari, dar se stăpânește la un moment dat, unde îi aduce și un gram de noroc. În mare parte a anului 2024, este posibil să se lovească de alte necazuri în care se va lovi și chestia asta o va întâmpina în dragoste și în multă ură. În Capricorn pe anul 2024 va suferi ceva din dragoste, va avea un divorț sau o despărțire, unde Capricornii se vor lovi de refuzuri și pe final de an va semna cel mai mare contract în care îi se va schimba viața pe anul 2025. La jumătate de an, bineînțeles, Capricornul se va mai lovi de refuzul financierii, nu va avea parte de dragoste pentru că se va despărți sau în unele parte va fi și unele persoane care îl va urâ, se va distanța persoanele alături de el, dar Capricornii luptă și merge mai departe. În schimb, Capricornii la mare problemă financiară va avea în luna lui Cuptor, unde nu poate să-și permită vacanțe de lux sau să poată să își permită o mașină de ultima generație. În schimb, Capricornii pe 2024 se va lovi foarte, foarte profund de cheltuieli și de dragoste amoroasă. Asta este pe Capricorn. Îmi pare nespus de rău, dragi, că v-am dat vestea asta. Mergem, bineînțeles, la următoarea zodie. Vărsător.
zodia Vărsător. Pe zodia Vărsător, la început de an, vei duce mediu și mediat. De ce? Pentru că Vărsătorii are să verse nervii pe unele persoane din viața lor. Este posibil ca un refuz din viața persoanei iubite să primească de la început de an că nu te iubesc și te bag în măta. Dar Vărsătorii are să-și verse nervii pe populație că nu primește mâncare sau nu primește bani. În schimb, Vărsătorii are probleme financiare la început de an, dar se va lovi și ei tot de refuzul unor persoane în care nu îl va ghida spre viață mai bună. Iar Vărsătorii se va stăpâni la jumătate de an în care se va ridica încetul, încetul, treptat, să ajungă undeva acolo unde își dorește. Vărsătorii mai au speranța că li se va aduce un beneficiu în viața lor, dar speranța moare ultima. În schimb, și, bineînțeles, Vărsătorii în anul 2024 va avea parte de unele chestii din viață amoroasă, prietene, divorț, chestii nu se va întâmpla în Vărsător și, bineînțeles, Vărsătorii pe anul 2024 va fi un an cu multă iubire și multă afecțiune. Dar Vărsătorii va avea mult de suferit financiar cât și buzunar. Adică ei o va duce un pic mai rău spre financiare. Ei, în schimb, are să ducă planul până la capăt, să facă totul treptat și să ajungă mai departe, să-și facă și ei, bineînțeles, amor la tine în dormitor. Bineînțeles, Vărsătorii mai are unele opsuri în care se va lovi de persoane cu refuzuri mari și va fi o persoană respingătoare pe anul 2024. Vărsătorii pe anul 2024 nu se va încadra într-o lume ok. Se va încadra într-o lume în care va fi respingătoare. În schimb, Vărsătorii se vor iubi foarte mult. Vărsătorii are parte de multă iubire și multă înțelegere, dar stau foarte prost, categoric, la finanțe. Mergem mai departe. Pești. Zodia Pești. Bineînțeles, doamnelor și domnilor, la Pești este la început de an, o va duce treptat spre bine, unde nu se va lovi de probleme și necazuri. La Pești li se va schimba viața în totalitate în lunele martie-aprilie pentru a gândi ei pozitiv, cum ar fi ca peștii să lupte spre o lume normală. Iar peștii nu se va lovi de niciun refuz pe 2024, ca și peștii, ei li se vor schimba viața în totalitate. Iar zodia Pești pe 2024, peștii, este posibil să se facă pește ca corupții să nu nimerească. Adică, efectiv, pe viitor, dacă peștii se vor face pești, va avea mari succesuri pe 2024. Adică, dacă un pește
îi se schimbă viața treptat la început de an, se va face pește, va prinde unele pațacoance în care le cheamă în viața lor și la un moment dat cine devine pește, pește să-l nimerească. Iar peștii pe 2024 le va aduce foarte mulți bani și mult noroc, pentru că peștii este o latură din viața omului unde eu sunt pește, tu mi-aduci bani. Și bineînțeles, peștii va avea mari norocuri pe 2024. În schimb, peștii va avea lovituri drastice în cultura lui generală, se va pierde la un moment dat, dar își revine în totalitate atunci când este vorba de dragoste. Peștii nu o să primească niciun refuz de la nicio persoană, cum ar fi o persoană de sex feminin, vine în viața unui pește și la un moment dat peștele o pune la treabă și se va schimba viața în totalitate. Iar peștii mai are un făcut hops să se îmbogățească pe anul 2024, exact în septembrie, octombrie, peștii devin cei mai norocoși pe anul 2024. Mergem mai departe. Berbec. Zodia Berbec. Berbecii pe anul 2024 nu se va lovi de probleme și necazuri, va avea o viață normală, va fi o zodie un pic norocoasă, pot să spun, pentru că nu va primi niciun refuz, va fi cea mai iubită persoană, va primi cele mai multe cadouri pe 2024. Berbecii, în schimb, se va lovi într-un colaps cu racii, în care de acolo face un colaps și, bineînțeles, își unesc destinele. Iar berbecii pe 2024 nu va sta prost financiar cât și moral, iar berbecii pe 2024 va avea parte de cadouri, bineînțeles, de vacanțe de lux și va izbi cumva spre un noroc chior. Iar berbecii pe 2024 este un principiu în viață în care nu se va lovi de multe refuzuri. Mergem mai departe. Taur. Acui. Ținte bine. Acui. Și știu 100% că Taur este dobitocul de Bersanu. Acui. Țineți-vă bine. Bună ziua, doamnelor și domnilor! În această seară, Cătălin Talent vă prezintă horoscopul. Doamnelor, domnilor, zodiile, unele mai norocoase, altele mai puțin norocoase, se vor duce spre o lovitură de grație. Cum ar fi? Taur! Ați auzit bine? Taur! Bineînțeles, Taurul, această zodie, se va lovi de multe probleme în casă, se va lovi de multe necazuri în dragoste și, bineînțeles, o va duce binișor financiar cu banii, dar nu o va duce bine în dragoste. În schimb, Taurii va da o lovitură la sfârșit de an 2024 spre o lovitură de grație cu o iubire foarte bine aprofundată. Iar Taurii, la un moment dat, izbește cumva ca să lupte pentru supremație și putere. Iar Taurii, la un moment dat, la jumătatea lunii iunie, august, septembrie, ei vor rămâne definitiv, vor rămâne fără bani.
și atunci taurii nu-și mai permit vacanțe de lux și bineînțeles în luna lui octombrie-noiembrie o ia treptat să își permită niște vacanțe de ultima generație, iar taurii pe 2024 se va lovi de multe refuzuri și va avea bețe în roate și multe obstacole. Taurii o mai duce rău în viața de zi cu zi pe 2024 să lovească de unele necazuri cum ar fi violența în familie sau chestii financiare. Deci efectiv taurii o va duce foarte rău financiar cât și moral în 2024. Iar taurii nu se va ridica decât din septembrie încolo treptat, unde să-și permită și el, bineînțeles, vacanță de ultima generație pe decembrie. Iar taurii nu va împunge pentru că nu are putere și taurii va izbi cumva să ajungă undeva sus. Taurii, în schimb, va împărtăși multe chestii cu prietenii din jurul lui și va spune că a făcut aia și n-a făcut aia, dar nu i-a ieșit aia și a făcut aia. În schimb, taurii dau tot ce este din ei și spune taurii, eu izbesc, dar de fapt nu poate. Și taurii este o zodie mai puțin norocoasă, că nu o să își mai permită unele chestii din viața de zi cu zi, pentru că în trecut n-a știut să ajute pe cei sărmani din jurul lor sau s-au gândit și au fost aroganți pe anii precedenți, iar taurii se va lovi de multe necazuri și multe probleme. În schimb, din octombrie încolo se va ridica treptat până în luna lui ianuarie. Mergem mai departe. Gemeni. După cum știți, mulți dintre voi sunteți zodia Gemeni. Gemenii au parte de multă iubire și multă afecțiune. Se va lovi de mai multă dragoste decât moralitate. Iar Gemenii va avea parte de un grandios, frumos în viața lor și zodia Gemeni este o zodie bine stabilită, puternică, să lupte, să izbească și să lase aroganța în spate și să meargă mai departe. Iar Gemenii va oferi iubire a celorlalte zodii și bineînțeles Gemenii nu se va lovi de refuzuri, pentru că Gemenii li se vor oferi la început de an până la jumătatea anului 2024, se va lovi numai de multă dragoste, afecțiune și multă bogăție în sufletul lor. Iar Gemenii, pe plan financiar, o duce echilibrat, nu va da nimănui în stânga, în dreapta, va fi undeva acolo așa, iar Gemenii pe 2024 va stârni revoltător către amicii săi să împărtășească o iubire alături de cei dragi și, bineînțeles, Gemenii nu poate să împărtășească bani în stânga și în dreapta, pentru că ei la un moment dat se vor duce la fundul cazanului. Iar Gemenii pe 2024 o duce foarte bine pe plan internațional. Adică Gemenii va avea multe cadouri spre Orientul Mijlociu, unde se va lovi de multe cadouri și nu poate să le refuze. Iar Gemenii în același an 2024
va avea o mică financiare pe luna august-septembrie și va avea un succes bine meritat. Iar Gemini pe 2024 se va lovi și pe partea de dragoste și iubire exact la sfârșitul anului 2024, în care se va lovi de unele refuzuri, dar treptat spre 2025 se va remedia și va fi undeva pe acolo așa. Mergem mai departe. Mergem mai departe. Da, mergem la rac. Doamnelor, domnilor, zodiacul astrologic Cătălin Talent vă spune prezicerile 2024. Ce se va întâmpla la fiecare zodie ai lui dumneavoastră. Haideți să mergem mai departe cu horoscopul Cătălin Talent. Bineînțeles, avem aici rac. Zodia rac. La raci, în schimb, la început de an, le merge undeva echilibrat. Nu va duce lipsă de dragoste, afecțiune, nu va duce lipsă de bani, dragoste și afecțiune, în schimb va duce lipsă de unele chestii de bază în care va fi băgat la piedici. Racii, la jumătatea anului 2024, se va lovi foarte aprofundat, financiar, cât și moral. Iar în dragoste va ispăși, va lupta și va supraviețui. Totul cu dragoste, e logic. După care, la maxim 4-5 luni pe 2024, racii va face înțelegeri familiare cu prietenii, să iasă undeva la un picnic și să-și împărtășească răutatea din sufletul său, ce s-a întâmplat în anii precedenți, după care racii se va lovi cel mai tare în zona de marketing sau se va lovi de multe refuzuri în care racii până la ora actuală nu s-au lovit și au simțit și vor simți pe 2024 că vor fi loviți. Iar cât pe plan de dragoste și iubire, racii au parte de multă iubire și nu va fi refuzați. În schimb, racii va avea multe obstacole cât și apropieri. Adică, vă dau un exemplu. Racii, dacă cineva îi cere mâna, racii nu va refuza, se va atinge cu mâna de persoana iubită și va merge până la adânci bătrâneți. Iar racii va da ochiul popii la sfârșit de an și li se vor schimba viața la sfârșit de an. Efectiv, racii niciodată nu o să refuze unele chestii sau unele refuzuri din viața dumneavoastră. Racii pe 2024 o duce un pic mai echilibrat financiar. Dar la sfârșitul anului 2024 va fi undeva pe acolo glorios și va striga cu mare fast, am reușit. Iar racii pe 2024 va fi glorios, își câștigă venitul
luptă pentru supremație și Raci va avea mare glorie la sfârșit de an 2024. Mergem mai departe. Leu. Leu. Doamnelor, domnilor și dragi copii, vă prezint astă seară horoscopul. La Leu, pe 2024, Leii nu va avea un succes bine meritat pe 2024, se va lovi foarte, foarte, foarte adânc în dragoste, cât și financiar. Iar Leii, într-o mare parte din 2024, se va lovi de multe refuzuri, cum ar fi să iasă cu prietenii și prietenii să refuze, sau o ceartă ambiantă cu partenerii lui de viață sau partenerele lor de viață și, bineînțeles, Leii nu se vor înclina asupra celorlalte zodii. Și, bineînțeles, Leii în 2024, la sfârșit de an, ar vrea să lupte, dar nu iese din această groapă. Leii vor fi cei mai zgârciți oameni pe 2024. Nu va da la nimeni un leu, pentru că de asta îi se spune leu, dar Leii va fi o latură îndepărtată de celelalte zodii, în care se va zgârci și în dragoste, și în iubire, și în lei, și în bani, și se vor gândi Leii doar pentru ei. Iar Leii nu o să-și permită o vacanță de ultima speță pe 2024 și li se vor băga bețe în roată. În schimb, Leii iese la restaurant cu unele persoane, iar Leii zgârciți nu vor scoate din buzunarul lor și vor plăti prietenii lor. Leii, în mare parte din anul 2024, se va lovi cu un accident fatal sau mortal pe străzile României, bineînțeles, iar Leii, pe luna lui august, va da de o scăldare de bătaie în care se va lovi foarte, foarte adânc. În schimb, Leii 2024 este undeva acolo unde nu-ți găsește liniștea și încearcă să iasă, dar nu poate, și Leii se vor duce spre adâncul iadului. Mergem mai departe. Vă mulțumesc că sunteți alături de horoscopul Cătălin Talent. Bravo! Respect! Mergem mai departe cu horoscopul. Mergem la Fecioară. Mergem la Fecioară, dragi români. Mergem la Fecioară, zodia Fecioară. Fecioarele va fi una mai plăcută la început de an, iar undeva spre februarie-martie se va duce spre un drum bine, bine organizat de zodiile Fecioară. Fecioarele nu se va lovi de refuzuri, va fi o persoană în viața ta în care nu o să spună piedici. Zodia Fecioară va fi una treptat în care va fi iubită de toți din jurul său și, bineînțeles, Fecioarele va ieși în luna lui Cuptor undeva într-o vacanță de lux, iar Fecioarele, pe zodia 2024, va avea un mare succes și un mare noroc, cât și
pe plan financiar, cât și pe plan național. Pot să spun că Fecioarele pe 2024 va avea parte de multă dragoste la început de an, iar spre iunie-iulie încolo se va încheia succesul de dragoste și se va adânci spre o lovitură de despărțire, un divorț, o despărțire, iar Fecioarele nu o să trăiască cu gândul că s-a despărțit, dar va lupta să ajungă cineva în sufletul său. Cât Fecioarele va avea multe despărțiri și despărțire, dar și divorțuri, bineînțeles, Fecioarele nu suportă pe 2024 minciuna gogonată și Fecioarele nu o să suporte bogăția și aroganța din unele persoane. Iar Fecioarele pe 2024 va fi o persoană foarte echilibrată în cheltuiala banului și Fecioarele pe 2024 va face undeva pe acolo, undeva, nu știu, o diversiune pe 2024, să schimbe ceva, ba la o casă, ba să schimbe mașina, să schimbe ceva în viața lui. Iar Fecioarele pe 2024, bineînțeles, se va lovi de obstacole, de principii și multe chestii care amănunțite, bineînțeles, care Fecioarele nu va da refuz opiniilor publice și va merge mai mult spre da, sunt de acord. Fecioarele pe 2024 se vor fute foarte mult și, bineînțeles, Fecioarele între septembrie, octombrie, noiembrie va avea un blocaj unde se echilibrează dragostea cu banana și banana cu dragostea. Iar Fecioarele pe 2024, la sfârșit de an, se va lovi de o boală în care va ajunge la pat și doctorii o spune, are să-i spună doctorii la un moment dat, dă timpul la mea Fecioară că ai murit. Și bineînțeles, Fecioarele este o latură în care Fecioarele la început de an nu vor să se fută, dar la sfârșit de an vor să se fută și să se laude la prieteni că ea este Fecioară, dar de fapt e ruptă. Și bineînțeles, Fecioarele va fi zgârcite să nu dea bani în 2024, se va gândi numai pentru buzunarul ei și Fecioarele are să se laude la prieteni că este Fecioară, iar înăuntru ei simte în sufletul ei, ce mult m-aș fute cu ăsta. Și efectiv Fecioarele pe 2024 va ascunde secretul. Va ascunde secretul iubirii. Adică Fecioarele pe 2024 vrea să lupte viața cu moartea și să lupte spre o latură de iubire. Dar Fecioarele niciodată nu va da cu piciorul la un refuz, ți-o bag, nu ți-o bag, moartă, nu moartă, iar Fecioarele nu va refuza chestia asta, sub nicio formă. În schimb, Fecioarele, dacă aveți o Fecioară în viața de zi cu zi din zodia dumneavoastră, Fecioarele mai are un mic obstacol din viața din 2024, îi se va schimba total rogojina. Adică Fecioarele pe anul 2024 își plănuiește să își facă sânii mai mari, găoaza mai mare și bucile mai mici, ca să dea undeva ambientul cu plăcutul. Iar, bineînțeles, Fecioarele nu are bani, iar prietenii îi vor da bani să își facă
confortul vieții ei. Atât pentru astăzi, pentru fecioară. Mergem mai departe cu balanțele, balanțele. Să știți că eu sunt zodia balanță. Eu sunt zodia balanță, aoleu. Mă pot lovi de multe aoleu. Da, haide să vedem, haide să vedem. Wow! Mamă, aoleu, aoleu. Filip, te iubesc, Filip! Filip, Filip, Filip. Mama, Filip. Uai de capul meu! Filip! Trebuia să-mi dai când era zodia balanță, trebuia să-mi dai când spuneam la balanță. Aoleu! Trebuia să dai când spuneam la balanță. Aoleu! Of, of, of. Trebuia să spună, aoleu, bă. Trebuia să... Cristi, zodia balanță, să filmezi zodia balanță, că sunt zodia balanță. Of, Doamne, Doamne, trebuia să dai zodia balanță, că făceam și o filmare. Oricum, respect, îți mulțumesc, Filip, din toată inima și tot sufletul, îți mulțumesc din suflet. În fine, Cristi, să filmezi partea asta cu balanța la mine, eu sunt zodia balanță. Mergem mai departe. 3, 2, 1, start! Salutare, bine v-am găsit! Numele meu este Cătălin Talent, vă prezint horoscopul pe anul 2024. După cum știți, majoritatea zodiilor dumneavoastră va avea un succes, un noroc, chiar pot să spun, în dragoste mai puțină și finanțe foarte multe. Haideți să vedem ce spunem în zodia Balanță! În zodia Balanță! Wow! Doamne, mă doare capul. Mă doare capul. Hai de pula mea. Hai de pula mea. Cât a fost asta, mă? Cât a fost, mă, asta? Bă, cât a fost asta, mă? Cât a fost asta? Trebuia leu, mă, leu îmi doresc, leu. Leu îmi doresc să mor dacă te mint. Filip, iartă-mă, te rog. Un leu îmi doresc. Mamă, mamă. Sper să doneze. Doamne, m-ar face fericit să mor eu. Îți mulțumesc din toată inima și tot sufletul, Filip. Mergem mai departe. În zodia Balanță. În zodia Balanță. Doamnelor, domnilor și domnișoarelor, mă numesc Popa Cătălin Ovidiu și vă prezic oroscopul din această seară. Balanță, bineînțeles, cred că majoritatea dintre voi v-ați născut Balanță, octombrie. Haideți să vedem. Balanță. Balanță la început de an 2024 se va lovi nu chiar tare cât pe plan internațional sau național. Iar balanțele la început de an se va lovi un pic de tot de un grap de noroc. Balanțele va sta un pic echilibrat spre partea financiară. Iar balanțele nu va da ochiul popii când vor morții. Adică balanțele se va ridica treptat până în anul 2027. Iar balanțele cât pe partea financiară și cât prin partea de iubire și de dragoste va avea parte de multă iubire și multă dragoste. Pe 2024, balanțele va fi o persoană bine meritată,
adică balanțele pe anul 2024 vor fi cele mai iubite și va avea un succes bine meritat. Adică balanțele nu se va lovi de refuzuri, nu se va lovi de unele chestii în care balanțele va face un prag în care să facă totul echilibrat între dragoste și, bineînțeles, partea financiară. Iar balanțele, într-un cât se va întâlni cu apropiați din alte comune, alte orașe, alte state, în care îi va oferi toată dragostea și aprecierea, iar balanțele va fi cea mai iubită de multă popularitate. Bineînțeles, balanțele va avea un prag de bine meritat spre 2024, în care va avea un succes nebun, cât online și, bineînțeles, vizual. Balanțele pe 2024 va sta undeva echilibrat financiar cât și moral. Iar balanțele la jumătatea anului 2024 va avea o echilibrare unde să țină banii sub saltea, să izbească și să lupte pentru supremație. Iar balanțele se va întâlni cu una din zodiile acestea, unde va avea un mare succes și un mare noroc. Efectiv, pe plan național pot să vă spun că balanțele va avea un succes nebun din unele din zodii în care la balanțele 2024 li se vor schimba ceva înspre bine. Adică are parte de dragoste și afecțiune, nu pe plan financiar, cât și pe plan de iubire. În schimb, balanțele pe 2024 vor fi iubiți, va avea parte de multă iubire și multă afecțiune, iar balanțele la sfârșit de an va avea treptat un venit constant în care îi se îndreaptă viața spre bine. Iar balanțele își va face vacanțele spre Dubai, Miami Beach și, bineînțeles, spre litoralul jegos al României. Iar balanțele va avea un succes nebun în plan internațional. Adică balanțele va aduce beneficii către oamenii de rând, multă glorie și multă facere. Cât să spun că balanțele, undeva la mijlocul anului, are cea mai mică aroganță în care vrea să câștige și deodată spre octombrie 2024 va izbi și va câștiga. Iar zodiile balanță pe 2024 va fi undeva acolo. Nu vor fi pe 2024 zodiile balanță nu vor fi arogante și vor fi bine criticate. Iar cât să spun către plan național este că balanțele pe 2024 va avea un succes nebun online, virtual și, bineînțeles, vizual. Iar balanțele se va lovi de corupți în care balanțele va lupta din răsputeri să lupte spre o viață bună și, bineînțeles, la jumătatea lunii octombrie pe 2024 balanțele va schimba viața către alte zodii, după cum le vedeți, și balanțele are o echilibrare bine meritată și constantă. Deci balanțele vrea să echilibreze totul în viața oamenilor zi de zi. Și sincer să vă spun, balanțele
va avea bunul cu plăcutul acelor persoane care le va aduce beneficii și putere în viață. Balanța poate să echilibreze viața unui om, cât și pe plan național sau internațional. Balanțele se va lovi la refuzul unor persoane în care persoanele respective sunt în alte zodii foarte, foarte bine criticate și fără onestitate. Iar balanțele pe 2024 nu va avea un succes nebun către vacanțe, către Dubai sau către alte beneficii. În schimb, balanțele pe 2024 va avea o putere divină în care va echilibra totul spre o viață normală. Atât pentru azi, balanța. Mergem mai departe, mergem mai departe, mergem mai departe. Scorpion, Scorpion, hai să vedem. Doamnelor, domnilor, Scorpion, Scorpionii pe 2024 nu va avea parte de finanțe și va da foarte mult de la ei. Iar Scorpionii va avea un refuz mic în dragostea lor și va sta undeva echilibrat spre o dragoste ambiantă. Adică Scorpionii se va lovi de unele chestii din viața de zi cu zi și Scorpionii vor să izbească spre o iubire puternică. Iar la jumătatea anului 2024, Scorpionii vor înnota în multă iubire și dragoste și afecțiune. Iar Scorpionii pe 2024 va avea un succes nebun pe planurile mioritice, pe vacanțe, pe venituri constante, pe alte chestii. Scorpionii nu vor fi criticați pe 2024, vor fi o latură din iubirea lor, dar vor face un pic de hopsai către financiare. Adică Scorpionii la început de an are de dat bani și nu se poate echilibra financiarea cu dragostea. Iar în schimb de chestia asta, Scorpionii se va lovi foarte tare de finanțe. Și atunci, una din zodii, Scorpionii vor fi ajutați prin partea de dragoste și iubire. Iar Scorpionii se vor certa la un moment dat cu una din zodii în care le va pune piedici ca să nu facă aia, să nu facă aia. Iar Scorpionii pe 2024, la sfârșit de an, li se va schimba ceva spre bine. Atât pentru astăzi. Mergem la următoarea zodie. Săgetător. Doamnelor, domnilor, ultima zodie, Săgetător. Doamnelor, Săgetătorii este o latură în care săgetătorii se duce spre o lume de neuitat. Efectiv, săgetătorii se va lovi de unele refuzuri din viața de zi cu zi, vor fi înconjurați de prieteni și, bineînțeles, prietenii respectivi îl va critica dur, legat pe plan național și cât internațional. Iar săgetătorii vor să schimbe ceva la anumite zodii, dar nu va avea putere până nu cere ajutorul altor persoane. Iar săgetătorii
se vor duce spre o victorie la sfârșitul anului 2024 și va avea un succes de neuitat. Săgetătorii își vor permite orice lux, dar mai puțin bani mărunți. Să spun că săgetătorii vor fi, bineînțeles, și zgârciți mondial, cât și zgârciți financiar. Acum, sincer să vă spun, săgetătorii sunt acelor persoane care, săgetătorii, vor să se gândească pentru ei, dar să nu de la nimeni, pentru că ei sunt săgetători. Nu vrea să împărtășească cu nimeni absolut nimic și, bineînțeles, la sfârșit de septembrie, săgetătorii nu va fi acolo unde trebuie să fie. Săgetătorii se va lovi de foarte multe refuzuri. Săgetătorii pe 2024 are un ambient în care se va lovi cu capul de teșghea, dar nu mai învie. Efectiv, mai pe înțelesul dumneavoastră, zgârcenia săgetătorilor se va aduce spre iad. Și bineînțeles, săgetătorii nu va fi o zodie în care să dea glorie celelalte zodii. Și săgetătorii se va duce spre iad cu zgârcenia lor. Atât pentru astăzi. V-am spus horoscopul pe 2024. Așa să ne ajute Dumnezeu. Așa să ne fie tot mereu. La bine și la greu. Să fiți fratele meu.